Eu dau, tu dai, el dă, ea dă, noi dăm, voi dați, ei dau, ele dau. Îți dau un telefon imediat ce primesc vești. Eu am dat, tu ai dat, el a dat, ea a dat, noi am dat, voi ați dat, ei au dat, ele au dat. Mi-ai dat o idee grozavă! Eu voi da, tu vei da, el va da, ea va da, noi vom da, voi veți da, ei vor da, ele vor da. Organizatorul cursului vă va da mai multe detalii.